Salutare și bine ați venit la un nou episod. După cum ați văzut, astăzi nu am ieșit cu bicicleta, pentru că am găsit ceva mai interesant. Astăzi o să vă arăt cum să închiriați o trotinetă electrică. O să vă arăt pe ecran aici în dreapta exact ce fac pe telefon, ce aplicație descarc și cum se închiriază de fapt. Hai să vedem. În primul rând trebuie să intrăm pe magazin Play, căutăm TIR, așa se numește firma, e prima opțiune, după cum se vede, și dăm instalare. Acum așteptăm să se descarce. Ok, după cum vedeți, aplicația s-a descărcat, apăsăm pe deschideți, sing it to start, start now, where are you, we need your location to help you, ok, continue, permiteți accesul la locație numai când folosim aplicația, ok, număr de telefon, o să folosesc numărul de telefon de Austria, confirm că am peste 18 ani, mai departe. Acum o să primesc un cod prin mesaj, o să-l introduc aici, dăm confirmare, ok, acum o să trebuiască să trec numele, prenumele și adresa de e-mail. Ok, după ce am completat, apăsăm continuu. Opțiunea de plată, eu o să plătesc cu card de credit. Aici o să trebuiască să trec datele de la card de credit. Mai departe ne explică harta, zonele roșii nu poți să parchezi acolo, adică când termini de plimbat cu trotineta nu ai voie să parchezi în zona roșie. Parking bonus, a doua opțiune, dacă îți lași trotineta în zona respectivă primești un bonus pentru următoarele curse. Și slow, pe zonele galbene o să încetinească viteza automat. Ok, dăm ok și s-a deschis o hartă unde sunt eu. Hai să vedem unde pot să găsesc trotinete. Ok, sunt mai multe aici. Avem una aici la 200 de metri, 11 km range. Cealaltă o să am nevoie de 2 trotinete. Cealaltă la 400 de metri, tot 11 km range. Mai avem aici cu 22 de km range și aici cu 12 km range. Cred că o să le luăm pe astea două. Da, deci să mergem către asta. Get closer. Ok. Trebuie să fii la 400 de metri de vehicul să pornești cursa. Ok. Hai să ne îndreptăm spre trotinetă. Ok, se pare că am ajuns. Asta e trotineta, nu știu dacă se vede. Tariful e de 1 euro. Cred că să o iei și apoi 24 de cenți pe minut. Hai să vedem cum să o luăm. Apăsăm aici Start Ride. Ride safely, continue. Push your foot to get going, continue. Accelerație, ok. Frâni. Stânga-dreapta, continue. Să parchezi responsabil, ok. Ok, do not enter the restricted area. Don't drink and ride, confirm payment. O să ia 3 euro temporar. Și o să fie ok. S-a prins trotineta. Și gata, a pornit timpul. Și cam așa e o trotinetă.
o să-mi pun telefonul pe suport și o să vorbim mai târziu. Și cam asta e trotineta, merge până la 25 km pe oră. Dacă vrei să te plimbi, dacă vrei să ajungi dintr-un loc în altul, ai luat-o și ai plecat cu ea. Hai, Georgiana! Și cam așa se închiriază o trotinetă. În momentul în care a terminat, aici se pare că nu e o zonă roșie de parcat. O parcăm. Da, după cum vedeți pe hartă, nu e o zonă roșie, pot să o parchez aici. Am mers 20 de minute și 40 și ceva de secunde. Apăsăm End Ride. Te întreabă dacă ai parcat cum trebuie, dai End Ride, Ending Ride, Ride Time 21 de minute, total paid 6 euro. Te întreabă cum a fost plimbarea, ok, ce ar putea să îmbunătățească, nu știu, e tot ok. Da. Și cam atât a fost pentru episodul de astăzi. După cum vedeți, e foarte simplu. Puteți să luați, să vă plimbați, să faceți treaba. Cam atât am plătit pentru 20 de minute, 6 euro. Și asta fiind spuse, ne vedem în episodul următor. Pa, pa!